Am hunger. Trebuie să poate scăp. Captain Planet. Captain Planet! Chapter 1. Da, în episodul trecut ați văzut că am fost Lily of the Brine, gen. Și astăzi m-am gândit să fac ceva destul de interesant, dacă așa. Și adică m-am gândit, dacă toți suntem astăzi Lily of the Brine din Poppy Playtime, m-am gândit să facem o leacă de trolluri pe server. De fapt, trolluri singur. Nu mai e nimeni pe City, cred, dar asta e partea a doua. Așa că să mă duc și hai să vedem ce se petrece. O să profit și eu de puterea asta, dacă așa. Da, asta e din episodul trecut, gen când mi-au căzut din inventar. Așa. Și cred că o să profit și eu de puterea asta, dacă tot așa. Și da, adică că profit înseamnă că... Asta mă, uitați. Nu mai am nicio viață, nu mai am nici hunger și efectiv acum sunt Lily of the Brine la puterea maximă, gen. Așa, și astăzi vreau să profit de această putere, să vedem ce o să se întâmple. Bun, hai să spargem casa lui Fami. De fapt, ăsta e shop-ul lui Fami, da, l-am cam distrus o leacă. Și pam. Bă, dar să nu distrug orașul, mă, totuși. Hai că o să mă duc în pădure și gen o să punem TNT-uri, dacă tot e și copacul ăla distrus. De ce mă doare iar capul? Cred Lily of the Brine. O să distrug pădurea asta în continuare. Ce? Nu se poate. Ce? Ești în mintea mea. Bine. Te las cu o singură condiție. Ai 5 minute să te ascunzi de mine. Cum adică de tine, bă? Ești doar o persoană în minte. Nu, sunt undeva random. Glumesc, că s-a ascuns mintea ta, dar... Nu văd unde ești, eu va trebui să ghicesc, gen cu rece cald. Tu vrei să mă păcălești, să faci mișto de mine. Nu, doar vreau să mă joc. Bine, încerc. Hai că o să mă ascund, oameni buni. Da. Hai că o să mă duc un pic mai jos, că aici e cam întuneric. Și... Op, aici e perfect, părerea mea. Deci o să mă duc un pic mai sus, ca să am mai multe lumini. Așa. What? Credeam că sunt niște lumini noi, lol. Bun. Oricum ar fi fain aici, deci mai multe lumini. Dar problema, nu îs. Deci da, hai că o să mă ascund, gen cum a zis Lily of the Brine. Așa, te văd. Cum adică? Mă, ce? De ce e Lily of the Brine? Ați văzut și voi? Scrieți în comentarii dacă ați văzut-o, bă. Că eu am văzut-o, bă. Și ce fac acum? Nu știu. Dar acest episodul 6 din Season, cred. Și în episodul acesta mai avem 2 episoade și terminăm cu sezonul 1. După aceea mă gândesc poate să mut seria asta pe canalul secundar. Deci dați acolo un like pentru continuarea acestui serii minunate. Deci da. Hai că o să ne ascundem aici. Extraordinar. Așa. O să mă duc pe aici. Stai. Bă!